Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii iunie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în Capricorn. Voi începe cu partea de tranzite astrologice, urmând ca apoi să verificăm energia în cărțile oracol și de tarot. Dar nu înainte de a vă mulțumi tuturor celor care faceți parte din comunitate. Vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine și sănătoși, iar celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Dacă rezonați cu mesajele, vă invit să vă abonați și să apăsați butonul de like. În primul rând, pe 6 iunie vom avea parte de evenimentul de lună nouă din Gemeni, iar pentru voi se regăsește în casa a 6-a. În Gemeni deja se regăsesc Mercur, Venus, Soarele și Jupiter, iar acest eveniment de lună nouă va fi prima cheie de activare a tranzitului lui Jupiter prin Gemeni, despre care am vorbit separat. O lună nouă înseamnă noi intenții, noi direcții pe care putem acum să le accesăm. Gemenii sunt arhetipul curiozității, cei care ne ajută să descoperim informații. Iar casa 6 ne vorbește în mod direct despre sănătate, despre rutină, despre locul de muncă, despre colectivul de la locul de muncă, despre mentorii noștri și despre animalele de companie. Așadar, aici este vorba despre informații și cursuri pe care le putem face, despre noi oportunități care ne pot apărea și despre care putem vorbi în această lună. Putem începe o nouă etapă din viața noastră, pentru că Jupiter aici în tranzit ne ajută să ne extindem, face loc pentru noi oportunități, pentru noi șanse. Face loc cu unor oameni foarte înțelepți și foarte inteligenți care ne pot da o mână de ajutor. De asemenea, tot aici pot apărea în această lună discuții despre animalele de companie sau despre adopția acestora. Totul ține de alegerile voastre, întrucât această lună nouă face și o mică tensiune cu Saturn din Pești, care se regăsește în casa a 3-a și care va retrograda spre sfârșitul lunii. Vorbim imediat. Asta înseamnă ceva de genul: dacă tu ești foarte responsabil, dacă tu ești foarte matur, începând cu această lună poți avea parte de noutate, te poți dezvolta la nivel intelectual, poți merge la niște cursuri pentru că le meriți, dar și pentru că tu iei această hotărâre de a avansa, de a progresa, de a-ți schimba rutina. Pot fi cursuri legate de nutriție, pot fi cursuri pe această zonă de sănătate sau pot fi traininguri, discuții despre cum să-ți schimbi locul de muncă, să înveți mai multe, să obții diplome care îți întorc în scurt timp investiția. În viața ta zilnică vei deveni foarte ocupat în această lună, dar toate aceste lucruri te duc pe tine către progres, către dezvoltarea sinelui tău. Mai apoi, pe 9 iunie avem parte de tranzitul lui Marte prin Taur în casa a 5-a. Taurul este semnul care ne vorbește despre stabilitate și anduranță, despre lucruri făcute, dar care durează în timp. Iar Marte este planeta acțiunii, planeta determinării și a voinței, care de asemenea vine la pachet cu umbra, respectiv nervozitatea, nerăbdarea sau conflictul. Va sta aici până pe 21 iulie și va activa această casă a 5-a care vizează în mod direct iubirea, romanța, copiii sau copilul nostru interior, hobby-urile noastre, bucuria de a trăi. Așadar, în această lună vă veți orienta către răbdare. Vreau să mă bucur de viață sau vreau mai multe lucruri deodată. S-ar putea să fiți nerăbdători în unele privințe cu ai voștri copii sau să vă stabilizați acum relația cu aceștia, să fiți mai răbdători dintr-o dată pentru că vă dați seama că asta vă face bine. Pentru alții dintre voi poate aduce o nouă relație de iubire, care să dăinuiască în timp, dar care are nevoie de răbdare. Va trebui să fiți răbdători pentru a avea parte de succes, pentru că tot ceea ce este bun are nevoie de timp. Poate fi vorba despre o nouă pasiune, un nou talent pe care să-l descoperiți, la care să începeți să lucrați în mod regulat pentru a-l putea monetiza, sau a venit timpul pur și simplu să vă ocupați de sufletul vostru și de ceea ce vă bucură cu adevărat. Se întrevede o idilă, se întrevede ca în relația voastră de iubire lucrurile să devină mai stabile, mai confortabile pentru voi. Mai apoi energia se schimbă începând cu 17 iunie, când și Venus și Mercur își încep tranzitul prin Rac în casa a 7-a. Acest loc din viețile noastre reprezintă relațiile de iubire cu partenerul stabil de viață, reprezintă relațiile cu clienții, cu partenerii de afaceri, dar și cu cei mai buni prieteni. Mercur este planeta intelectului și a comunicării, iar Venus este zeița iubirii, cea care ne vorbește și despre bani, dar și despre relații. Iar Racul este semnul emoțiilor. În această lună puteți trece la un alt nivel, cu
omul sau alături de omul cu care vă vedeați din când în când. Relația voastră poate deveni mai stabilă pentru că vă regăsiți conectați la nivel de suflet. Atenție doar să nu fiți emoționali în această zonă de business, cu ai voștri clienți sau cu partenerii de afaceri. De asemenea, aici pot fi planuri de viitor. Să ne așezăm la casa noastră, lucrurile să evolueze. Dacă aveați o relație și vă vedeați cu cineva din când în când, premisele unei relații de lungă durată vor fi acum foarte favorabile. O garanție că această relație merită. Vă conectați, așa cum am spus, de la suflet la suflet. Este o lună plină de iubire, în care realmente pentru voi iubirea plutește în aer. O relație de iubire pe care o aveți acum sau o puteți începe acum poate dura în timp și vă va face foarte bine. Unii dintre voi veți remarca în această lună din partea partenerului vostru mai multă iubire, mai multă apreciere, mai mult respect, dar și tandrețe, senzualitate. Venus atrage magnetic toate aceste lucruri, prosperitate și abundență. Mai apoi pe 22 iunie avem parte de luna plină din Capricorn pe casa voastră întâi. Această casă întâi vorbește despre modul în care ne văd ceilalți, despre noi înșine, sufletul nostru, despre ce vrem să facem în această viață, dar și despre corpul fizic. O lună plină vine cu finalitate, cu încheiere. Ceva trebuie să se schimbe sau putem corecta acțiunile din ultimele 6 luni. Iar Capricornul este semnul tradiției, este semnul maturității, al ordinii și al disciplinei. Ceva se încheie. Schimbați voi foaia. Începeți să scrieți un nou capitol în viața voastră care este unul mai stabil, mai tradițional, mai responsabil și mai matur. Sau vi se cere să vă maturizați, să înțelegeți niște aspecte mai profunde ale vieții, pentru că Saturn, guvernatorul vostru, va retrograda în Pești până pe 15 noiembrie în casa a treia, care vizează în mod direct intelectul și comunicarea, deci schimbarea mentalității. A venit vremea să faceți ceva diferit, să creșteți la nivel spiritual, să vă maturizați și să fiți mai organizați în toate aspectele vieții voastre. Este ca și când vă puteți schimba acum la 180 de grade viața și lucrurile pot deveni, începând cu această lună iunie, mai stabile pentru voi. Consecvență și perseverență. Cât despre retrogradarea planetei Saturn în casa voastră a treia în Pești, începând cu 29 iunie, putem spune următoarele. Ridică niște restricții care vizează în mod direct familia extinsă, frații mai mici dacă aveți, comunitatea din care faceți parte, cartierul, lucrurile pe care le faceți voi în mod recurent, drumuri pe distanțe scurte sau vă oferă acces acum la niște cursuri la dezvoltare personală pentru că trebuie să vă informați mai mult. Cumva să vă actualizați cu tehnologia sau cu ceea ce se întâmplă în jurul vostru. Pot apărea schimbări la nivel de relație cu vecinii. Ceva se schimbă aici. Aveți oportunitatea să remediați până în noiembrie relația voastră cu aceștia. Vă puteți inclusiv muta din cartierul în care sunteți în cazul în care vă displace ceva. Niște conflicte vechi, karmice, mai ales în relația cu frații, se pot încheia acum sau necesită atenția voastră pentru că peștii sunt arhetipul care ne vorbesc despre a transcende egoul, a omorâ egoul. Lucrurile imposibile devin posibile. Vă puteți apropia, puteți aplana niște conflicte, puteți începe etape noi din viața voastră și vă puteți dezvolta mai mult la nivel spiritual, dar și mental. Saturn fiind lordul karmei, este ca și când în această perioadă ne oferă o gură de aer proaspăt. Se ia o pauză de la plățile karmice și putem face mai multe lucruri așa cum ni le dorim noi. Desigur, pentru care ulterior vom fi penalizați dacă nu suntem în acord cu legile universale și nu ne gândim la binele suprem al tuturor celor implicați. Este o lună foarte bună în care voi puteți avea parte de foarte mult progres, de o schimbare, exact cum am spus, de perspectivă și de mentalitate care vă ajută de acum înainte să vă schimbați implicit și viața. Să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol pentru Capricorn, luna iunie. Niciun loc nu-i ca acasă și avem numărul 5 care vorbește despre copilărie, copilul interior, relațiile de iubire, bucuria vieții. Mai avem în altul preot și nebunul aici. Ceva foarte stabil care începe acum. Îți recapeți încrederea în ceea ce înseamnă stabilitate pentru tine și tradiție, tradițional. Ca la carte sau poate așa cum îți dorești tu. O relație se poate oficializa pentru că îți dai seama că indiferent de locul unde ești în această lume, contează alături de cine ești.
Un om devine acasă pentru tine sau ideea de cămin. Acum, de confortul casei tale devine foarte importantă pentru tine și respiri ușurat. Ai parte de niște schimbări colosale aici. Poți inclusiv să vinzi un imobil, să cumperi un imobil, să te gândești la ideea de relocare din zona în care locuiești acum. Și happy, happy, bucurie, bucurie și numărul 26. Bani din munca ta, din zona aceasta unde aveți tranzite în casa a 6-a, respectiv acel stelium important din zona gemenilor. Este ca și când dacă vrei un spațiu mai mare, un loc mai mare, loc să te desfășori, acum poți face toate acele lucruri. O casă mai mare sau pur și simplu o casă cu mai mult spațiu, cu mai mult teren. Poate fi vorba despre o relație care devine acum foarte armonioasă, poate fi vorba despre stima ta de sine, care crește foarte mult și poți accesa mai mulți clienți, te poți dezvolta la nivel de afacere mai mult, mai ales dacă lucrezi pe cont propriu, dar și despre casa a 8-a, despre resursele împărtășite sau banii partenerului. Toate aceste lucruri pot deveni acum în această lună facile pentru tine. Lucruri bune apar. Fericire și stare de bine, dragostea plutește în aer pentru tine în această lună. Noroc. Și din nou numărul 26. 8 este cifra puterii. Acesta este un an foarte important pentru voi în care foarte multe lucruri se vor schimba. Dar atenție că este un an karmic. Ce semene aia culegi. Pe cât ești tu de matur și de realist, pe atât mai clară îți va deveni viața. Și uite, activitatea de la locul de muncă, planuri noi de viitor, te poți extinde, îți poți schimba locul de muncă, poți câștiga mai mulți bani. Sau lucrurile în care investești tu acum timp și energie vor fi bune, vor veni la schimb, vei fi remunerat sau vei avea parte de iubire. Dacă tu te gândești cu inima deschisă, foarte spiritual la ceea ce îți dorești. Șansa să-ți găsești un nou loc de muncă, șansa să-ți găsești o casă. 8 de spade, 9 de bâte, 10 de cupe, 4 de cupe, asul de monede, 4 de monede. Acea casă a 6-a, unde energia gemenilor fluctuează, este cu plus și cu minus, va fi foarte interesantă pentru voi în această lună, pentru că acolo se petrec multe dintre tranzite și acea cheie de activare despre care vorbeam, luna nouă din Gemeni, pentru tranzitul lui Jupiter, vă oferă vouă acum alternative și alegeri importante. În zona relațiilor, pentru cei care ați avut parte de stres, v-ați simțit răniți, neapreciați, în această lună veți vedea o schimbare majoră. Veți vedea că lucrurile care păreau înainte imposibile devin posibile și veți avea parte de o șansă reală, stabilă. Aici avem 4 de monede care spune: ce este al meu este pus deoparte și apăr această comoară cu orice preț. Puteți avea cei singuri o șansă reală să întâlniți pe cineva și toată viața voastră să se schimbe la nivel general, 100%. Începeți o nouă etapă în zona relațiilor. Un om care să vă stea alături și prin conexiunea cu acesta voi să începeți să creșteți, să vă recăpătați stima de sine, să fiți mai optimiști, pentru că aici este o mică depresie sau este o mică convingere proprie despre cum stau lucrurile în viață și dintr-o dată se sparge acea mentalitate și vi se lărgește orizontul. Pentru cei care sunteți în relații deja, relația voastră devine mai stabilă, poate ajunge, dacă nu sunteți căsătoriți, ci vă vedeți din când în când așa, pentru că l-avem pe Marte în Taur în casa 5-a, până la nivel de căsătorie. Cineva aici nu vrea să te piardă și va investi în această relație sentimente și timp, pentru că avem asul de monede. Pentru unii dintre voi această lună vine cu o garanție fermă de relație, respirați ușurați, vă îndepărtați de orice gând, de orice stres. Aici este un blocaj al minții voastre, este o idee fixă pe care voi ați sădit-o adânc în mentalitatea voastră, dar care se poate schimba, este o schimbare de percepție. Mă uit către plinul paharului și sunt bucuros și recunoscător cu ceea ce am, iar această recunoștință îți deschide calea către abundență și prosperitate, către tot ceea ce ai visat tu în această lună, începând cu această lună. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, cumva vi se va da un teaser, un preview,
o mică imagine despre ce ar putea însemna o împăcare cu această persoană și alegerea vă va aparține. Pentru că unora dintre voi, deși vă împăcați, posibil să nu vă meargă bine, să intrați în același cerc, în aceeași roată, fără ca ceva să se fi schimbat. Iar altora dintre voi vi se spune, acum ai experiență, dacă tu treci peste blocaje, peste idei fixe, peste cum acționai înainte, pentru că tu îți creezi singur realitatea, șansele de împăcare sunt aici, sunt vizibile, dar va ține fix de vibrația ta din acest moment prezent, cum proiectezi această împăcare, pentru că așa va fi. Dacă tu ești pesimist acum și deprimat, nu vei obține această împăcare sau de la această împăcare lucruri foarte bune. Există posibilitatea să te împaci cu cineva pentru că cineva aici nu îți dă drumul. Nu te-a uitat, este și această persoană cumva tristă, sunt răni, este istorie între voi, dar care poate fi depășită prin muncă și determinare. La nivel de plan financiar aici ceva te obosește foarte tare. În legătură cu locul de muncă, vrei mai mult, este ca și când ești mulțumit, dar nu prea, însă uite că apare o șansă în plus. Trebuie să faci aici o schimbare, ți se face loc pentru noi oportunități pe care acum să le iei și sunt oportunități stabile. Dacă ți este cumva teamă de această schimbare, ești îndrumat să înlături acea frecvență din viața ta, pentru că nu rămâi nici fără serviciu, nici fără clienți. Trebuie doar să ai curaj să mergi înainte. Este extraordinar de bună energia pentru voi în această lună. La nivel de sănătate, atenție, că nu prea vă ocupați de sănătatea voastră voi. Spuneți că sunteți puternici, că lucrurile merg bine și așa mai departe. Este cumva necesar aici să vă faceți niște analize sau să vă ocupați mai mult de corpul vostru fizic. Atenție la inimă, la palpitații și la ceea ce mâncați. Din stomac pleacă totul. Vedeți, sunteți plini de gânduri, plini de idei. Este ca și când știu eu mai bine. De îndată ce vă deschideți așa mintea către foarte multe informații, acele informații abundă în căi de vindecare, soluții pentru voi. Veți atrage magnetic foarte multe lucruri în această lună. Veți avea oportunitatea să vă găsiți un alt serviciu, să negociați la locul vostru de muncă ceva, timp, ture sau bani în plus. Niște bonusuri pot apărea aici pentru voi. Sunt garanții. Voi în această lună veți primi garanții că se poate, dar ține de energia voastră la ce vă aliniați. Ce avem aici? Uite, moartea, transformarea, vedeți? Trebuie să vă transformați, să cedați ceva, să schimbați ceva, să fiți mai flexibili. Avem un 6 de spade și ați pornit la drum. Unii dintre voi, ceea ce semănați, aia culegeți. Sunteți optimiști, aveți încredere în voi, nimic nu vă stă în cale. Dacă sunteți temători, cumva veți merge așa pe o linie de genul prea frumos să fie adevărat, nu mai cred în șanse, nu mai cred în noroc, n-am noroc. Atenție la ce vă aliniați. Vă puteți vindeca de o traumă, de o nereușită în zona relațiilor. Vă puteți vindeca și puteți trece peste orgoliu și puteți privi și la lucrurile bune. Poate este mai bine așa cum s-a întâmplat, pentru că, uite, urmează o nouă etapă în viața voastră. Victorie. Poate este mai bine așa pentru că urmează o nouă etapă în viața voastră. Veți avea un lucru foarte bun, un noroc, o șansă formidabilă, ceva ce nu vă așteptați, când nici nu mai credeați. Atenție însă la pesimism, pentru că s-ar putea să nu vedeți pădurea de copaci. Vi se cere să vă urcați pe acoperiș pentru a vedea întreg orașul. O bucurie. Pentru alții dintre voi cineva este prea mândru să accepte că a greșit. Puterea. Aveți puterea să treceți peste și să vă schimbați viața. Punct și de la capăt. Și o spun cu sufletul, această lună pentru voi schimbă complet dinamica vieții voastre. Dacă voi vă asumați, unii dintre voi o pierdere, alții dintre voi să lăsați în trecut ce este al trecutului și să mergeți mai departe. O șansă nouă de serviciu. Schimbări în rutina voastră. Investesc aici pentru că merită. Pentru alții dintre voi sunt niște investiții
în venituri pasive în această lună care vă întorc rezultate. Un plan financiar pe care îl puteți face. Ia uite, asul de spade. Vă luminați. O discuție nouă. Sunt 2 ași. Reușita, vedeți, este această reușită. Voi veți avea asul de spade în mână în această lună. Un nou contract, o discuție care clarifică tot și apoi vă veți convinge și lăsați în urmă tot trecutul. O relocare, o schimbare de țară și de domiciliu. 3 și 8 ne-l dau pe 11, casa viitorului. Noi grupuri de oameni. Uite, planuri noi de viitor. Trebuie să îți faci planuri noi de viitor. Să faci o alegere. Temperanța. Să te echilibrezi și cavalerul de monede. Pași mici și siguri către un alt viitor și iese soarele. Schimbă-ți perspectiva ca să-l ai pe 10 de cupe. Foarte, foarte frumoasă energia. O schimbare de perspectivă. Ăsta e Saturn care iese de aici din Pești și îți arată că se poate. Îți arată că tu de fapt ești fericit, dar că poate nu vezi asta. Îți arată că tu de fapt ești bine, pentru că ești sănătos, pentru că trăiești și poți avea parte de toate experiențele bune pe care le are viața de oferit. Pentru alții dintre voi, aici este cineva care ar vrea ca voi să spuneți ceva. Așteaptă să fie împins de la spate. Este cineva imatur ca un copil care mai are încă treburi, trebuie să crească, să se maturizeze. Și aici alegerea este a voastră. Mai pierdeți timpul cu cineva care pentru moment atât poate și atât are de oferit? Sau mergeți către viața voastră care radiază de bine, care are mult bine, doar că nu vedeți în acest moment potențialul? O reușită în justiție. Mai mulți clienți, afacerea vă crește, este nevoie de o strategie de marketing aici, este nevoie de un partener de afaceri, este nevoie de clienți în plus pe care îi puteți atrage, încet și sigur. Trebuie să aveți un program, o rutină, un plan foarte bun pe care să îl urmați întocmai. La nivel de sănătate, niște analize vă ajută să vă dați seama că vă puteți vindeca. Aceasta este vindecarea. Mergeți și pe căi holistice. Aici, la nivel de sănătate, cauza voastră este de natură emoțională. Foarte bună energia. Interviu. O discuție cu cineva care s-ar putea să te chestioneze sau dacă tu ai o chestiune importantă de rezolvat, nu te poziționa mai presus de ceilalți. Și de la egal la egal vei rezolva în această lună tot ceea ce ai tu în planuri să faci. Și entry level. În această lună, modestia te ajută, înțelepciunea te ajută să ai parte de acest început formidabil. Este ceva extraordinar de bun, colosal. Și nu o spun degeaba pentru că mă uit pe tranzite și tranzitele merg ceas. Se schimbă ora pentru tine, se schimbă viața. Doar trebuie tu să permiți acestor lucruri să se întâmple și să-ți schimbi mentalitatea cu Pluton vărsător. Este o nouă paradigmă, nu mai bate pasul pe loc. Aici asta se întâmplă, batem pasul pe loc, facem ceea ce știm noi că este mai bine. Nu, a venit vremea să ne schimbăm perspectiva, să întoarcem spatele la vechiul mod de a fi pentru a explora noi căi de a face lucrurile. Acest personaj are lumea în mână, o desăvârșire. Trebuie să lași în urmă ceva. Un început de sfârșit. Să închei ceva pentru că altceva mai bun te așteaptă. Un fel de a fi, un mod de a gândi, o relație care nu te mai ajută să te dezvolți, să lași în urmă un loc, o casă, să-ți muți cuibul pentru că de acolo vei zbura mai sus, oricât de sus. Talismanele. Atracție și senzualitate la superlativ. Ești frumos, meriți stima ta de sine, urcă și crește. Nu crezi că se poate. Asta este problema aici. Tu nu crezi că se mai poate. Atenție la tristețe, atenție la ficat, atenție la toxine. Este ceva toxic aici care a rămas. Iar acest talisman spune, nu poți obține
lucruri noi, cu aceeași mentalitate și cu același modus operandi. Pentru o nouă soluție trebuie un nou fel de a fi, o altă cale de a aborda lucrurile. Atenție la plămâni. Dacă aveți vreo provocare cu plămânii, are cauze emoționale. Mi-e teamă să pierd, nu vreau să pierd, nu vreau să schimb. Mi-e frică de ambiguitate, teamă de necunoscut. Vești bune, vacanțe și concediu. Un loc care te ajută să-ți schimbi perspectiva. Și cineva cântă pentru tine. Iubirea plutește în aer și la început a fost cuvântul. Cuvântul care a fost purtat de vânt. Vești bune pe care le auzi, declarații de iubire. Încrederea că se poate și că îți poți schimba viața. Radical, lucrurile nu se schimbă. Se pot schimba în bine dacă tu acționezi. Uită-te holistic la provocările pe care le ai și holistic. Uite, este ceva legat de trecutul tău, karma ta de neam, relația cu părinții. De acolo provin. Care acum se poate vindeca. Ai pe cineva aici în spate, îl porți pe umeri, precum atlas. Dă-l jos de acolo, călcari degeaba. Fii tu, viața ta îți aparține ție. Există și o teamă de a lăsa ceva în urmă, pentru că rămân singur. Rău cu rău, dar mai rău e fără rău. De îndată ce conștientizați acest lucru, uite, universul te poartă acolo unde ți-e drumul, abundență, casa 7-a, plină de iubire, plină de iubire. Acolo era cu relația cu mama, iar voi, Capricornul, sunteți arhetipul patern. Mama și tata, energie feminină și energie masculină. Schimbați vibrația și energia pentru că lucrurile se dezgheață. Poate sunteți foarte analitici, poate sunteți un pic prăpăstioși sau poate luați toate lucrurile mici în detalii, vă gândiți la prea multe deodată. Sau poate analizați prea mult. A venit vremea să faceți precum gemenii, să vedeți ce se poate întâmpla. Energia ușoară din casa 6 vă ajută pe voi să schimbați multe, vi se face spațiu, vi se oferă șanse, luați-le cu încredere. Se înfrumusețează o situație, uite. Tonul face muzica. Gândurile voastre vă creează viitorul. Inițialele L, D, P și T. Ceva din copilărie. Dinții de lapte. Dinții sunt guvernați de Saturn și Saturn ridică restricțiile în această lună și puteți schimba totul. Puteți avea parte de o întâlnire care să fie lapte și miere. Viața voastră se poate schimba în bine. Puteți să vă cumpărați o casă, un lot de pământ. Puteți investi în imobiliare dacă asta vă doriți. Atenție pentru alții dintre voi că sunteți cumva în chasing mode, în prădător, într-o vibrație a prădătorului. Vreți. Încercați să vă eliberați pentru că ce este al vostru este pus deoparte. Nu vă ia nimeni nimic. Veți avea parte de noroc. Punct. Stop. Noroc și voie bună, fericire. Și de un cuplu. Dacă asta vă doriți, plural. Nu mai vorbim despre mine, vorbim despre noi. Noi, ce vrem noi. Eu vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu drag. Pa, pa!